What is this? What the fuck? Băi! Nu știu ce n-ai înțeles, niciodată nu ratez. Și adică da, mă sună că vrea să mergi, dar îi dau pres. Se întâmplă atât de des, nopți albe nu obosesc. Na, cash-uri încasez, mod expres nici nu mă vezi. Yeah! Azi vom face Brawl Stars. Da, Brawl Stars. Așa. Brawl Stars. Îl dau mai încet să mă aud. Bun, nou event. Asta în câte minute? Oră și ceva. Tot într-o oră și ceva. Vom juca Bounty cu Colt. Hai, bun. Scoate un vază. Cu asta am venit noi. Poți face ceva dacă stai în vazele astea? Am clicat. Nu. El primo amor că este primo care să mă omor. Tu crezi cel mai bun? El primo. El bare. Mă rog. Nu practic. Dacă mai dădeam și ultima lovitură, tegam. Bun. Hey, watch it! Ron and Beauty. Bă, Rosa, bă, nu mai sta pe loc. Că te sparg. Bă, qua. Colt ce să-l omorâm. Nu pe mine, dar... Bă, am deodată. Bă, deodată, bă, pe Colt, de vreo 6 stele sau 7. Că ăsta are că nu știu. Bă, Rosa, bă, era proastă mai proastă ca tine n-am văzut. Am ăsta dracu pe loc. Și-a pierdut din cauza lui Rosa. În loc să-l omoare pe ăla câte... Nu. El stătea pe loc, dar doar să mă relaxez. Dynamite. Mă fac praf, bă. Oh, nu-i Bibi, că ăla are pe Bibi. Oh, are pe Bibi. Eu nu am. Bă, dar nu te duce. Mersi, el primo, ești de treabă. Chiar că ești de treabă, el primo. Dă-te mucho, îți văd mine. Hai, bun, nu s-a făcut viața. El primo, te ajut. Bun, avem niște loții. Vom câștiga, dacă ținem tot așa. Ataș, sau video. Bă, dar pe el primul s-a dus bun, ciudat. Chiar să mă omoare pe mine. Chiar e ciudat. Bă. Uliți dă. Taci, nu fac nicio.
Bă! Omorâți! Atacați! Băi! Sunteți omorâți cineva, bă! Yes! Am câștigat în ultima secundă! Am omorât cineva! Dar eu nu mai am 14. Bun. What they do? Mai am 10 minute să facem finalul. Solo showdown. Cu Barney. De fapt cu ăsta, cu ceva din numai. Hai, dai. Bă, nu o să mă dai. Dispar de aici, rost. Dispar. Dispar în noapte ăla. Cât timp ăsta sunt singur. Mă lăsați în pace, nu? Bă, da, handicapată, dracule. A, gata, acum fugi. Băgă mea și ce nervant ești. Nu poți să undești. Atași! Lați-ti mândră. Bă, deja el până a început să prindă având comorile. Trebuie să dau automat acolo. Îți albe nouă steps. Haide, bă! Vreau să ești handicapat. Noroc am pișica lângă mine să îi aline nervii. Hai, bă, trebuie să-mi dai tactokenul. N-am omorât pe nimeni, dar tot am ieșit pe rang 3, deci... M-a căcat un pic, am vrea să faci aici măcar un brawler, nu... Oricare... Am vrea să faci alt cont, dar nu știu cum. Bă... Bal. Bă, au o echipă bunicică, dar noi o avem pe pen. Ne dă viață pen. Bă, dar ăștia dau gol în pui mei. Ar trebui să dai gol să nu corect. Asta. Am murit în caua ta. Yes. Bă, da, handicapat. Deci, poate dau gol. Poate reușesc să dau gol. Nu mai mă zgârie. Bă, dar ăsta aștepta să ne facem noi. Bă. What is this, Muțo? What is this? What the fuck? Dați-vă, bă, și voi ce faceți? Dați-vă, bă. Bă, și, bă, am zis că fac Brawl Stars eu. Brawl Stars rămâne. Bă, du-te n-ai. Brawl Stars nu știu, eu făcut de Brawl Stars. De Brawl Ball. Vă juca solo showdown. Să omoare ăsta oameni pentru noi.
Dacă aia e tot rost, înseamnă... A, nu e rost. Bun. Am vrea să plec din nou. Adică paților, nu, nimeni. Bă. Mă enervează cu fișurile astea. Poate cineva în ele... Bă, nu-i nimeni aici. Nu-i nimeni. Aici așa. Nu-i nimeni. Acolo să ai magambul în jos. Bă, și el vezi că am ultimat. Să dau ultimată de picat pe tine. Da, dar lasă-mă dracu în pace, măta. Ce-am făcut așa? Bulangii! Meli. Bă, și cam atât cu acest episod, pa, pa.